ziua, îl avem alături de noi pe domnul Anton Antoniadis, candidat al Uniunii Elene din România la Primăria Constanța. Bună ziua, domnul Antoniadis! Să rămână, doamnă, dați-mi voie o erată. Vă rog. Și la Consiliul Local. Și la Consiliul Local. Da. Corect. Domnul Antoniadis, Vă rog. cum a decurs campania electorală până în momentul de față, având în vedere că duminică sunt alegerile? Doamnă, în campania asta minunată electorală, de care am avut parte de prima mea campanie electorală din multitudinea chestiilor care le-am făcut în viață, pot să spun că am avut norocul să nu mă întâlnesc cu politicieni. M-am întâlnit numai cu cetățeni, pentru că știți foarte bine, eu candidez din postura de cetățean, nu politician, pentru că noi nu avem partid și la un moment dat unii zic că s-au cam săturat de partide, știu ce înseamnă și mai avem nevoie și de cetățeni. De ce candidăm noi acum? Pentru că nu sunt alegeri de partid. Nu sunt alegeri nici parlamentare, nici europarlamentare, nici președintele țării și așa mai departe. Sunt alegeri între cetățeni, pentru cetățeni. De-aia am venit noi și vrem să ne aducem aportul atât cât putem la, nu știu, minunata viață în acest oraș. Putem să punem și ghilimele, putem să le facem cum vreți noastră. Cu toate acestea, cum s-au comportat contracandidații dumneavoastră? Între ei. Între ei? Cu mine, hai să vă spun cinstit, n-am avut decât acum, ieri, un mic diferent cu un contracandidat pe care eu l-am stins, sper să nu aprindă cineva focul. În rest, n-am avut eu cu niciunul dintre contracandidați decât discuții frumoase, respectabile, pentru că ați văzut, deviza noastră în această campanie minunată este normalitate și decență. Pentru că nu vrem altceva decât să fim și să rămânem în continuare niște oameni normali, în schimb să încercăm această normalitate să o aducem la un alt nivel, măcar la nivelul unde a fost, nu unde este acum. Iar decența este un lucru, cred că este dorit de toți, nu știu, ne simțim mult mai bine, începem zâmbim, nu mai suntem riduri pe față și multe altele de genul ăsta. Vrem să fim oameni, nu vrem să fim politicieni, nu vrem să mai discutăm politică, nu vrem în Constanța asta minunată, vrem ceva pentru oamenii ăștia care merg așa pe stradă, vin de la servici, se duc la servici, mănâncă o ciorbă de burtă, mai uit la pescuit, mai prind un stavrid, vrem pentru oamenii ăștia. Și credeți că ați putea reuși în acest mod, având în vedere că politicul cam a acaparat tot? Doamnă, politicul nu a acaparat nimic. Politicul este pur și simplu o formă de organizare a unor cetățeni care cred în ceva. La fel cum e o asociație, da? Numai că au niște puteri mai mari. Partea politică este de fapt partea de, cum să spun, când vorbim de politică, vorbim de partea de guvernare. Da? Aici vorbim de o guvernare, să zicem, locală, dar nu putem să-i spunem guvernare, pentru că noi nu dăm legi. Da? Noi facem niște proiecte, că primarul propune niște proiecte pe care Consiliul Local, bineînțeles toți consilierii locali, lucrând pentru și în sprijinul cetățenilor din oraș, le aprobă sau nu. Ok, că în Consiliul Local sunt partide politice sau reprezentanții partidelor politice. Cred că mai puțin contează. Contează în primul rând că sunt oameni. Nu s-au născut cu vreun grad de politicieni, nu s-au născut nici consilieri locali, nici primari, nici parlamentari. S-au născut în primul rând oameni. Și acești oameni n-aveau cum să fie aleși dacă noi, ăștia, că suntem vinovați, că suntem bucuroși, mai puțin contează. Noi am pus stampiluța aia mică, cum o să o punem pe 27, pe căsuța unde erau ei. Așa au venit și ne conduc la un moment dat destinele. Altfel... Săptămâna aceasta, că tot vorbeam de politic, de dezbateri, au fost organizate mai multe dezbateri. Vor fi, de fapt, vor avea loc mai multe dezbateri. Cum credeți că se vor desfășura? Vor participa? Vor avea curaj să participe mulți dintre contracandidați? Doamnă, o dezbatere este mâine, la pavilionul expozițional, până la ora aceasta, pentru că eu voi participa. Sper să nu-mi râv un picior să n-ajung până acolo.
Dar până la ora asta participă eu, participă domnul Horia Constantinescu, participă Claudiu Palas, participă domnul Dobre. Da? Nu și-au anunțat participarea alții sau au condiționat alții participarea. Eu nu vin dacă nu vine și. Eu nu vin dacă nu vine și ăla. Eu nu vin dacă vine ăla. Niște exemple ne puteți da? Doamnă, nu m-am ocupat de asta. Dacă știam, le scriam pe o hârtiuță. Da? Dar domnul Decebal Făgădău a răspuns într-un fel. Nu știu. Avem fiecare, cei care se ocupă de campanie, țin legătura între ei. Aș minți să vă spun că a răspuns domnul primar sau nu. Aș minți să vă spun dacă a răspuns domnul nu știu cine sau doamna nu știu care. Eu știu că până la ora asta sunt 4. Că vor fi mai mulți, că vor fi mai puțini. Este răspunderea lor, pentru că este o dezbatere, nu e făcută pentru noi, că ne duceam și beam un șpriț, luam o friptură sau jucam o tablă sau un șah, în funcție de fiecare cum o simte. Dar este de a ne spune, nu știu, păsurile noastre sau proiectele noastre. Nu cred că ne vom înjura acolo, da? Pentru că nu ăsta este scopul. Dacă vrem să ne jurăm, ne juram până acum de 1000 de ori. Dar nu avem acest scop. Mie mi-ar fi plăcut să fie 5 participanți. Vă spun sincer, măcar 5. Sau multiplu de 5. De câte ori 5 e nevoie? Nu, de 2 ori 5, că e căsuța pentru primar și pentru Consiliul Local. Da? De 2 ori 5 era de ajuns. Acel 5. Da, da. Doamnă, nu cred. Adică, cred că fiecare în mintea lui, la un moment dat, măcar dintre cei care candidează, s-a gândit că o să aducă lapte și miere și o să ne alunecăm așa pe niște patinoare pline de miere, o să ne alunece pantofii și o să cădem în miere și ca să ne scoală, o să ne toarne lapte până. Nu. Pentru a reface Constanța nu poți să din degete și gata. Chestia cu spiridușul sau cu peștișorul de aur. 3 dorințe. Asta, aia și aia la. Este de muncă. Este de muncă, în primul rând, nu știu, mentalitatea. Mentalitatea mai puțin a cetățenilor, pentru că tu lucrezi în sprijinul lor. Mentalitatea de a face lucruri. Mentalitatea de a crea ceva frumos pentru Constanța. Mentalitatea, în primul și în primul rând, ca, nu știu, ăia care vin după 5 ani, după 10, după 20, nepoți, strănepoți, nu știu, ce vreți noastră, să se uite la o chestie și să spună, bă, asta a făcut-o Antoniadis, asta a făcut-o John, aia a făcut-o Vasilică. Și ca prioritate dumneavoastră ce? Doamnă, sunt atâtea priorități că ne apucă vala lui Calache, dar nu trebuie să ne uităm un pic în buget. Prioritățile astea nu trebuie făcute într-adevăr priorități în funcție de câți bani ai în buzunar. Pot să spun acum că prioritate poate fi un cartier de business. Pot să spun că prioritate poate fi o șosea de coastă cu 3 benzi pe un singur sens care să aibă și promenadă. Pot să spun că o prioritate este să desfințăm odată piețele astea și să creăm ceva frumos pentru 2020. Prioritatea este să mă duc într-o piață plină de suflet, nu neapărat de legume și de fructe. În primul rând vreau să văd sufletul. Sufletul precupețului ăla pe care l-auzeai sau te duci afară, undeva, oriunde și în Bulgaria și l-auzi pe ăla țipând, nu știu, lăudându-și marfa. Mi-e dor de clipele alea. Să vezi un pește proaspăt pe tarabă, să vezi ceva cules astăzi din copac și pus pe tarabă. Să ai siguranța că e ceva bun și gust și așa mai departe. Prioritatea este, nu știu, crearea acestui pol de cultură pe care l-am spus și renașterea străzii Ștefan cel Mare. Prioritatea sunt pasarelele de pe așa zisă centură, că nu mai e centură, e o chestie. Ne trebuie o centură, într-adevăr, o altă centură a Constanței. Dar oamenii ăia când se duc la servici, trebuie să traverseze, îi mai calcă o mașină. Prioritate, într-adevăr, sunt piste de biciclete, dar nu piste de biciclete numai în centru și venind din Tomiznor sau din 4-5 să te calce 10 de mașini până să ajungi tu pe pista de bicicletă de acolo. Prioritatea este să nu mai văd, sau în momentul când s-a spart o țeavă,
și decopertez strada aia minunată, să am atâta cap încât să fac pe lateral sau sub trotuar și să mut tot ce înseamnă conductă de utilități acolo. Să nu mai sparg carosabilul ăla de fiecare dată când s-a spart o țeavă, că am înnebunit cu țevile astea. Ți-e lumea mai dragă, s-a oprit apa la, s-a terminat cu apa, s-a apă caldă, căldură. Da? Trebuie toate ordonate, trebuie făcute toate cu cap. În momentul când faci ceva, hai ia toate măsurile necesare. Hai cheamă niște oameni, n-ai tu în echipă. Cheamă niște arhitecți adevărați, și tineri, și bătrâni, cu experiență, oameni care vin cu ceva nou, cu idei noi. Nu ai experiența, nu ai echipa necesară să iei niște fonduri europene, nu știu, externalizează-le. Ia niște firme, pentru că ăia nu iau bani de la tine, de fapt și de drept. Iau bani tot de la fonduri europene să facă proiectele. Da, sunt bani în plus. Știi că stau cetățenii în niște cutii de beton în care clocește-o vara și iarna te zgribulești de frig, dacă s-a mai spart și o țeavă la cet. Da? S-a terminat tot filmul. Hai sunt fonduri europene de luat să anvelopezi blocurile. Dacă tot le anvelopezi, pune sus niște panouri solare sau niște turbine, să creezi, să faci curent electric la care avem atâta iluminat în Constanța, măcar din buzunarul ăsta, să scoatem puțin mai puțin. Dacă tot ai făcut și ai învelopat blocurile, dă-le o peisagistică blocurilor. Nu știu, cartierul Tomis Nord, fă-l albastru, cartierul altul, nu știu, cineva cu viziune care să aibă toată chestia asta în cap. Dacă tot ai portul Tomis, fă-l nene port, măcar o stație Peco, măcar o pompă în momentul când plouă și se inundă, să arunce apa într-o canalizare, da? Fă ceva normal de la un capăt, nimic anormal. Când te apuci de ceva, fă-l cu cap și fă-l de la un capăt și termină-l. Din punctul meu de vedere, am mai spus-o de 1000 de ori. Dacă în Consiliul Local, dacă toate partidele astea și toți ăștia din Constanța și-ar pune creierul, pentru că hai să nu mâniem pe Dumnezeu, avem oameni deștepți, Constanța e recunoscută. Dacă tot și-ar pune, indiferent că e Antoniadis primar, că e cine vreți noastră, că e ăla consilier local sau nu e, dacă tot și-ar pune și și-ar da mâna și ar face măcar un plan pe 10 ani, bă, nene, astea sunt prioritățile. Uite, 80% din proiecte trebuie să mergem cu ele până se termină. Nu mai dăm stânga-dreapta, nu-l mai oprim pe ăla, că nu știu ce și așa mai departe. Avem un 20% pentru cazuri urgente. Pentru cetățeni, de ce să nu vină cetățeanul să deschizi o linie de aia, de e-mail, și să vină cu proiecte sau să le propui tu proiecte și cetățeanul să vină să voteze sau să aibă niște idei. Bun, arătați-mi unul, nu dintre contracandidați sau dintre cei care candidează, unul singur măcar din Constanța, care nu vrea parcuri. Dar am înnebunit cu parcuri noi. Da? Pe hârtie, pe desene, pe ce vreți noastră, pe filme, pe... Și când te duci într-un parc existent, da, e varză, e maro, când iese, ca la țară, iese colbul, da? Când pășești pe iarbă. Hai să le facem întâi pe alea vechi, după aia putem să avem de mii de idei. Dar pentru parcuri noi. Aspectul acesta, ce părere aveți de... Ați văzut cum arată orașul acum în campanie electorală? Extraordinar. Este un șantier, se lucrează, fără hotărâre. Doamne, e un oraș viu. Dar este un oraș viu. De ce din 4 în 4 ani? Pentru că așa e frumos, așa este minunat, așa este împământenit și mai ales așa este politic. M-ați înțeles? Alegeri locale în fiecare an. Păi în fiecare an ar fi extraordinar. Dar vă spun eu, într-un an de zile, cineva să rezolve niște probleme. Greu. Nici nu poți să-ți faci, cred că este foarte greu să-ți faci o echipă și să pui lucrurile în ordine într-un an de zile. Un an de zile este nimic. Ia gândiți-vă de când a început COVID-ul și unde suntem. Și zici că au trecut zilele... Ce să mai vorbim de educație? Pământ de flori. Am spus-o de 1000 de ori.
avem Dobrogea, Transilvania, toate regiunile astea istorice ale României. Avem manuale alternative, avem manuale de istorie, da? Păi cum copiii din Dobrogea să învețe de Transilvania? Ok, nu zice nimeni, le lărgește orizontul, dar nu trebuie să ai un capitol separat pentru Dobrogea, măcar pentru aia din Dobrogea. Să știe și ei de unde, ce, cum, ce înseamnă Dobrogea. Vă rog eu frumos, ieșiți pe stradă și întrebați pe cineva de 15 ani, nu de 7, nu de 6, nu de 5, de 15 ani, ce este Dobrogea? O să rămâneți... Fenomenul se numește cap în pungă. M-ați înțeles? Adică cap în pungă și telefonul în mână, uitându-mă pe... Păi stai să spun și intru pe Google. Nu, nene, este parte din istoria ta. Măcar răsfoiește-o puțin, dar dacă nu i-o dai să o răsfoiască, n-are cum să o răsfoiască. Noi învățăm pe de rost pentru examene, nu știu ce și nu știu cum, și atunci e normal, în loc să îi dai unui copil, unui elev, o viață, tu de fapt o robotizezi, că nu există alt cuvânt. Îi robotizezi toată educația. Copilul ăla nu știe cu ce se mănâncă. Vrem niște școli ale anilor 2020. Vrem niște școli în care să nu se mai ducă copilul acasă și să se apuce, sincer. Gândiți-vă așa, unul la liceu, stă 7-8 ore la clasă, da? 7-8 ore. După 7-8 ore vine acasă, mănâncă și mai face 3, 4, 5 ore de învățat. Da? 8 și 4 minim sunt 12 ore pe zi. Credeți-mă, dar ăla nu munce, elevul nu face în schimburi școala. Și la ăia în schimburi, 12 cu 24, măcar stau 2 zile acasă după ce am muncit 12 ore. Elevul nu stă. Elevul stă acasă și învață ceva ad literam. Dacă tot înveți ad literam, înveți un cuvânt nou, măcar explică ce este cuvântul ăla. Pentru că vedem foarte mulți elevi vorbind din Dex, dar fără a ști măcar despre ce vorbesc. Nu știu, eu sunt de natură și o să vedeți, avem inhibițiile astea. Sunt oameni inhibați, cărora le e mai frică să vorbească acum decât când vorbeau până în 89. Atunci, dacă un banc punea Nicu și tremurai, da? Că poate te spune ăla. Haideți să fim oameni, hai să redăm viața oamenilor. Nimic extraordinar, nu e nimic greu, nu e nimic, nu știu, sănătate. Hai să fim serioși. Domnul Antoniadis, lăsând deoparte puțin această campanie electorală, vă rog, va avea loc un eveniment frumos, o lansare de carte. Spuneți-ne mai multe detalii despre acest eveniment. Hai să vă spun. Deci, fiind încă 5 zile, 5, da? 5 zile mai avem. Vineri vom face un eveniment frumos. Domnul Cheramidoglu, care este numărul 2 pe lista de consilieri locali, va lansa o carte. Carte ce este lucrarea dânsului de doctorat. Carte care se numește, nu știu dacă vreți să o spuneți noastră, că eu am promis că e o surpriză. Comerțul maritim al României în perioada interbelică. Ok. Deci o carte... Deci tot ce ați văzut că scrie domnul Cheramidoglu nu poate fi contrazis de nimeni. În afară de faptul că este, nu pot să zic studios, că a trecut de la... Este un om dedicat cărții, un om dedicat cunoașterii, un om dedicat istoriei. Da? De-aia am avut încredere în dânsul, pentru că mi-a dat niște idei de dezvoltare a Constanței superbe. Pentru că această Constanță, din punct de vedere istoric, nu este, cum să spun, nu este încă valorificată. Avem atâtea monumente istorice, avem atâtea lucruri care pot fi puse în valoare și, din păcate, suntem mereu în stand-by. De 30 de ani suntem în stand-by. Hai că o facem, pe aia nu mai facem.
Hai că o facem pe aia, nu mai ajuns bani. Hai că o facem pe aia la altă, o să o facem. Iar dânsul a venit cu niște idei superbe. Facem o lansare de carte vineri, de excepție, o carte de excepție. Da? Face oră. La ora 17, în față în parcul din fața teatrului Oleg Danovski. Da? În care o să vedeți și cine vine să prezinte cartea. Nu vreau să mai dau mai multe amănunte. Important este că sunt oameni care trăiesc pentru Constanța, sunt oameni care trăiesc pentru, nu știu, în dorința ca totul să fie bine. În momentul în care, și mă enervează, știți că merg pe străzi și mă întâlnesc cu N oameni. Mă enervează partea aia, eu nu mă duc la vot. Nu mă duc la vot. Băi, mule, gândește-te că, nu știu, care din rudele tale îndepărtate poate a murit, poate și-a vărsat din sânge ca tu să ai dreptul să vii la vot. Indiferent că te duci la vot și ți anulezi votul. Indiferent că te duci la vot și pui pe oricine vrei tu, cu toate că ar fi bine pe poziția 5, este o datorie a ta de cetățean, în primul rând, să te duci acolo. Da? E un drept dobândit. Mulți au spus că ideea mea este greșită, eu aș fi vrut, sau este poate cazul ca partea asta de vot să fie obligatorie. De ce să fie obligatorie? Pentru că orice drept, ai un drept, dar ai și obligațiile. Dacă vrei ceva, asumă-ți. Nu este greu să ieși din casă 5 minute, te duci cu copilul la piață. Te duci copilul la piață duminică. Ia copilul frumos și fă-l să se simte bine. Dacă ai un copil, pune-l să pună el ștampila pe buletinul de vot. Pe poziția 5, bineînțeles. Cum să vă spun? Ai o soacră de care nu-ți prea place, da? Spune-i, eu mă duc la vot. Și întoarce-te peste 2-3 ore acasă, spui ce aglomerație a fost la vot, da? Și te pune să și mănânci și spui, nici n-am atâta aglomerație, nici nu mai am chef de mâncare, da? Adică sunt multe motive să ieși la vot, astea sunt printre alea comice. Dar haide să ieșim la vot. Atât, nimic mai mult. Nu e greu, nu presupune nu știu ce efort, decât sunt într-adevăr oameni care din motive medicale n-au cum să iasă la vot. Dar pot solicita urna mobilă. Pot solicita urna mobilă. Iar urna mobilă, știți foarte bine, de-aia e mobilă. Da? Să se ducă acolo unde trebuie. Dar haideți să ieșim la vot. Domnul Antonia Distran, să le transmiteți și constanțenilor care ne urmăresc și ne vor urmări un mesaj. De ce să pună ștampila pe poziția numărul 5? Deci, Antoniadis ăsta pe care îl vedeți în față este cetățean, nu politician. Am spus-o de N ori. De ce să puneți ștampila pe poziția 5? Pentru a crea, pentru a readuce, pentru a putea fi și aclama acea normalitate de care toți avem nevoie. Este decent și extraordinar să te duci la vot, să pui ștampila și să fii mândru, poate, că ți-a ieșit cel pe care tu l-ai dorit să fie primar. Dacă vă doriți poziția 5, știți ce aveți de făcut. Ștampiluța aia mică, căsuța, 5 la primar, 5 la Consiliul Municipal. Cred că mai multe motive nu sunt bine de spus dacă vrem ca această Constanța, a noastră, deci noi, să se dezvolte și să aducă bunăstare nu numai pentru noi, pentru copiii noștri. Dacă vreți să aveți copiii aproape, haideți să ridicăm Constanța acolo unde este locul. Cred că este mai mult decât suficient. Da. Noi vă mulțumim tare mult, domnul Antonia. Nu aveți pentru ce, doamnă. Noi și vă dorim mult succes. Să ne dea Dumnezeu la toți. Vă mulțumesc mult, doamnă.